Dispariția a 4 minori i-a pus pe jar pe oamenii legii din Medgidia. Săptămâna trecută, 4 fete cu vârste cuprinse între 4 și 17 ani au dispărut de la domiciliu. Polițiștii dețin date cu privire la faptul că ele ar mai fi plecat în mod repetat de la domiciliu, apelând la mila publică. În ultimii ani, dispariția minorilor sau fuga voluntară de acasă reprezintă o reală problemă cu care se confruntă oamenii legii. Miercuri seară, Niculina Voicu, în vârstă de 14 ani, a dispărut de la domiciliu împreună cu minorii Bibica Ileana Sali, de 4 ani, Georgiana Chiriță, de 8 ani și Gigis Mariana Sali, de 17 ani. Oamenii legii au demarat cercetări și după doar 2 zile le-au găsit pe toate cele 4 minore. În data de 15 mai, în jurul orelor 15, în urma unor măsuri polițienești, au fost identificate cele 4 minore care au fost declarate dispărute pe data de 13 mai 2015. De către noi se continuă cercetările pentru clarificarea situației de fapt. Minorile sunt în stare aparent bună, nu prezintă pe urme, pe corp, membre, trup și cap, urme de violență. Acestea spun că nu au fost victimele vreunei infracțiuni în perioada în care au fost plecate de la domiciliu. Oamenii legii atrag atenția că numărul minorilor care fug în mod voluntar de acasă este în continuă creștere, iar cea mai mare parte dintre fugari sunt fete. Potrivit oamenilor legii, părinții apelează uneori prea târziu la poliție. Există cazuri când de la dispariția copilului a trecut chiar și mai mult de o lună. În aceste condiții, fugarii ajung victime ale tâlharilor sau criminalilor.